Doamnelor și domnilor, adică doar Doamnișoarelor, domnișoarelor, biților, tutelor. Ia, fă-mi loc și mie, stai. Da, stați așa. Din partea mea, Așa. surpriza serii. Și stați puțin. Frate, ne-a dus tort de nuntă, ce asta? Urmează darul de la Sofia pentru Sara. O mașină de spălat. Decapotabilă! Da, uite-mă că mi-a supărat mirele, care e al meu, Andrei. Hello, darling. Băi, Dar stai așa, că dar nimeni nu poate să-l mănânce în afară de mine, că vă tai și vă doi. în cazul ăsta, mireasa e urâtă. Mamă, dar ce urâtă e, frate, e urâtă cu Bă, spume, nu e mai urât decât Harry Potter, așa că shut up. Băi, băiatule, ia vezi că fac acum o vrajă. Ia, Expector bă. Patronum! Hai mă că te pricepi, ești bună, ia uite. Fetelor, noi stăm aici și râdem și săracul Andrei e singur acolo și... Băi, ia gata. Și acum la modul cel mai serios. Eu v-am chemat aici ca să stăm, să ne distrăm, da, să râdem și să uităm de probleme. De asta am și chemat-o pe Anca. A stat suficient în spital, are nevoie de prietenile ei, da? Și în plus, oricum, Andrei, dacă ar fi fost aici, ar fi vrut să ne distrăm. În special tu. Mua. Așa că, oricum, lasă că domnul Sandu, iartă-mă, scuză-mă, domnul Sandu o să rezolve și o să vină Andrei și o să fie bine, da? Smile? Hai, smile! Hai, party! Hai mă, unde e restaurantul ăla, mă, Ioana? E imediat după colț. E așa după colț? Mai! Hai să mergem. Mai nu pleacă nimeni! Mai nu pleacă nimeni, stați pe loc! Ce-ai puțin, mă? Nu-mi găsesc pantofii. Cum nu-ți găsești pantofii, mă? Nu știu unde i-am pus. Păi dacă mai râde la ei crăp cap... Eu nu mai râdesc, bă. Cum, mă, unde ai pus? Unde ai pus? Eu mă grăbesc că trebuie să ajung înainte, ne vedem acolo. Bine, mai hai du decât ajungem de la... Pe mașină, cum unde i-am pus? Cum pe mașină? Când în mers? Na, e bine, cum când? Înainte de a pleca de acasă, mă! Că mă strâng, că sunt cu jumătate de număr mai mici decât port eu, mă, că n-am bani să-mi iau și o pereche normală. Și am zis să nu stau cu deștele așa toată seara și am pus pe mașină, că ce așa de credințele, că nu înțeleg. Ai pus deci pe mașină, atunci ai după mașină acum. Vino coace și ține-mă, mai! Lasă-mă, du-te, mă, că nu te cunosc, mă, lasă-mă în pace, adică eu un domn și tu desculți, să Mai știi că eu merg cu tine mai așa. nu poți să faci asta, dacă mai râzi îți crăp capul și ți iau brasnic, o proastă ce ești. Descurcă-te. Mai Gica, mai nu poți să mă lași aici, dă mâna că-mi pierd. Vino coace și tu, că asta e mică și nu mă poate ține. Mai Gica! Mamă. Gata, mă, ne cărăm. Ce ai puțin, mă? Pe bune, ne tirăm de aici, nu se poate așa ceva. M-am dus la bar, i-am cerut 100 de vodka și a zis că nu-mi dă că-s minor. Păi cu freza asta te duci tu la bar, nu? Ce are freza mea, mă? Am lins-o și eu puțin. Oricum am luat după ăsta. Da, auzi, mă, dar cu corpul ăsta te duci să iei vodka? Ăsta nu-i corp, e fizic, te rog frumos. Auzi, mă, ia spune, vrei să mergi să-ți comand eu? Asta e, mă, n-am Moldavian Superstar. Fii atent, 200 ca să nu faci 2 drumuri. 2 cupuri de gheață, 1 de rezervă și pe următoarele le dau eu. Hai să mă calm, mă, hai să mergem în spate. Scuze-mă, Vlad, dar cât durează? Nu spune eu că vrei să să-mi vezi pentru teza de mâine. A, nu, mă, dar am întâlnire. Da, mă, hai să mergem, gata, hai. Așa, și acum să-i dăm și Nadie. Nu, am promis că nu mănânc și nici nu mi-e poftă. Bine, te pierzi. Ce bun e! Mamă, cât de bun! Uite trandafirul ăsta. Ciocolata asta. Na! Bine, Nadia! Bine ați venit. Ce elegantă. Și cred că sandalele sunt foarte elegante. Da, a costat ceva, dar a meritat. E pe irisire, e cu o culoare pasionată. Unde stătem, deci? Da.
stau eu. Asta este masa pregătită pentru asta. Eu stau aici, să știi. Eu sunt tata ei, vreau să stau în față. Puiuț, lasă-l. Puiuț. Ăsta e Puiuț? De ce zici Puiuț? Îți bagi joc de el așa sau cum? Și de când era mic. Am înțeles. Bine, Puiuț, treci la coteț. Sara, tu ești bolnavă? Dar ce-ai căutat tu acolo? Cine te-a pus să cauți acolo? Ți-am dat eu voie? Dar ți-am dat eu voie, nu puteai să cauți în altă parte șervețelele tale? Sara, te plimbi des cu Nino? Frate, dacă ai astea medicamente, înseamnă că ești pe moarte. Mie nu-mi place să mă îmbrac în taci din negru. gură, taci din gură. Sara, tu ești bolnavă? De ce? Ce ai? Si, de... Acum că ați aflat, trebuie să vă zic, nu? Adevărul e că mama e schizofrenică. Ce e schizofrenică? Încă nu trăiește ca noi, e în lumea ei, delirează. Nu știu, poate și pentru că e actriță și a jucat foarte multe roluri. Și medicamentele alea toate pe care le-ați văzut, un tratament care o ajută să fie normală, să o țină sub control. Deci, nu ieși din coma. Țigări mi-ai adus? N-ai nevoie de așa ceva. Mamă, știu mai bine de ce am nevoie și ce nu am. Andrei, te rog, ai răbdare. Nu ești vinovat de accident. Omul ăla a ieșit din comă, a deschis ochii. Dacă nu-l trimit, tati. Să știi că n-am crezut nici eu că s-a schimbat atât de mult. Toți ne-am schimbat. Hai că trebuie să plec la locul meu de infractor. Andrei, nu pot fi așa, te rog. Știi de ce îmi pare cel mai rău? Da, întotdeauna am crezut fratele perfect. Și acum? Știi unde sunt? Vreau să vin aici, ce fac? Nu, te rog, nu știu. Spune că m-au mutat în Siberia, în Guantanamo. Te descurci tu cum. Stai puțin. Ai mă, încă un pic. N-am voie. N-am voie nimic de aici, de fapt. Scuze-mă, chiar am uitat de treaba asta. Auzi, apropo, uite, au reușit să-ți găsească un rinichi? Nu e ca și cum ai cumpărat ceva de la piață. Trebuie găsit un donator. Un donator. Mi-aș dori să fie cineva în viață. Nu vreau să moară cineva ca eu să trăiesc. Mi-a fost atât de frică atunci când era polițistul în comă. N-am vrut să moară. Dar n-a murit. Polițistul o să te facă bine și tu o să te faci bine. Mă, copil mic și frumos și sensibilos. Am uitat la mine. Spun, eu am încredere că o să ți se găsească un rinichi, că operația o să fie ușoară și tu o să te faci bine și o să fii mai tare decât mine. Bine, ești optimist acum? Știi, în ultimul timp mă tot gândesc la
cum e să mor și Mă, după aceea... te rog frumos, nu te mai gândi la asta, că nu te ajută și nu ai niciun motiv să faci. Da, Ce? nici nu... Nu mă zi. Nici n-am avut și un prieten ca lumea. Nu mai râde. Scuze, mă. Nu, deci fii atentă. Eu, Sara, îți promit astăzi că o să-ți găsesc un băiat mai cool decât Andrei. Da, dar cu o singură condiție. Trebuie să le iei de bărbați, că sunt atât de rari. Și trebuie să mă sprijină și ca Sara. Neapărat. Nu. Mai, ba, da, dă-mi un pup. Bun, fetelor, karaoke time! Ladies, the boy is mine. Ionica a plecat, mă, de mult. A vrut să vadă cu fetele, eu i-am zis că e bine, da, poate. Păi de ce a plecat, mă? Că e fată mare și că are voie. Cum de ce a plecat? Să avem și noi o seară liniștită bazată pe romantism, de-aia. De atunci nu mai are rost să stăm... Uite, ce rost mai are să stăm? Hai să mergem acasă, haide. Bă, dar mi-e și silă, bă. Bă, micuțule, nu o să te bucuri tu măcar și tu ești îmbrăcat așa ca un domn. Avem și noi un restaurant scump aici, frumos, să petrecem și noi o seară liniștită. Tu te-a apucat grabă acum. Cum seară liniștită? Mă strânge cravata mea, parcă sunt băiat cu ăsta. Bă, ți să fie clar, nu plecăm nicăieri, aici stătem până mâine dimineață. Vreau să mă simt bine. Uite, bă, frate, eu am acasă vin de anul ăsta, e tras din boască de 3 săptămâni și eu beau vinul la ăștia de... Uite, ăsta e de 20 de ani de vinul ăsta. E de seama că Ionica e mai mare ca el. Hai, mă, lasă-mă, face. Bă, tu vorbești serios? Ăsta și-a bătut joc, ne-a dat vin vechi? De ce crezi că mi s-a pus patra de vreau să plec acasă? Gata, hai să plătim și mergem acasă. Gata, hai. Bă, tu știi cât costă vinul ăsta? 25 de milioane. Și... Uite, bă, frate, deci noi am băut de 14 milioane. Uite, și băul ăsta de Rafael a băut de 2 milioane. Bă, ce facem? Uite, Bă, ce facem? Eu zic să plecăm. Fugim. O luăm ușor pe sub mese și am ieșit afară în stradă, gata. Să fugim, mă, bătrâți pe sub mese cu costumul ăsta. Pe mine, haide, mă, lasă-mă, face. Așa și? Bine, nu știu, lasă că găsesc eu o soluție. Ei, lasă-mă. Lasă-mă că cum te jos, stai cu zi. Lasă pe noi așa, mă, ce noi suntem proști, bă. Haide, uite la lume și... Uite-te și tu și zâmbește frumos. Haide. Băi, cine vrea niște tort de pulci? Gata, termin. Băi, dar cine a avut ideea asta briliantă cu Miri? Eu. Nu mă mir. Deci, stai să vă explic. Când am fost să cumpăr tortul ăsta, era acolo o pereche de mir, foarte drăgălași acolo, singurei și triști, și mi s-a făcut milă de ei și i-am luat. Băi, lăsați asta, dar gândiți-vă că dacă Miri erau acolo singuri și triști, înseamnă că cineva nu s-a mai căsătorit. Sara, asta e viața. Mie îmi pare rău că nu s-au mai... Nu s-au mai ce? Hai mă, zic, astea știu mai multe decât noi. Nu s-au mai... Bine, mă, nu și-a mai petrecut noaptea în ție, bine așa? Ce vrei să zic? Da, auzi, Andra, dar tu știi că nu te-a adus Barza, nu? Știi asta? Normal că știu tot. Păi și atunci, dacă nu te-a adus Barza, cum ai ajuns tu pe lume? Dintr-o eroare. A venit și târziata, mă! Mamă, uite ce ai pierdut! Gică, de ce pui mă? Îi place șpriț. Da, e mare păcat. Ăsta e un vin scump, e un vin bun, e un vin vechi. Vinul cu cât e mai vechi, cu atât e mai bun. Exact asta explicam eu, încercam să explic la Gica. Da, ce să mai faci la vârsta asta? Nu-i mai schimb habieturile, asta e. Hai că vă mai aduc o sticlă. Nu, lăsați. Nu. E în partea casei.
Nu vă deranjați, lăsați că nu trebuie, nu... Insist, e plăcerea mea. Deci, dacă dumneavoastră insistați să-l aduceți, eu insist să-l plătesc, să știți. Mă, dar de ce să insisti dacă omul are plăcerea asta ca să ne plătească nouă? Și eu am plăcerea să-l plătesc pentru că nu suntem miloși, putem să ne plătim și noi un vin. Adică ce noi suntem așa, de la... N-am mai fost în de-astea să ne... Deci, dacă am zis că plătesc, plătesc. Cum vreți. M-am glumit, băi, stai puțin, mai... Și zis că așa să faceți, adică nu vă deranjați, nu mă, și el... Gata, și taci, că te omor la masă aici, să nu te miști. Și alt eu. Zi, ce vrei să zici de era așa de urgent? Te-am sunat pentru că mi-e dor de Andrei și vreau să-l văd și nu mă lasă. Pot să te rog să te duci la el și să-i spui că mi-e dor de el și că mă gândesc la el? Încă nu cred că e indicat. Te rog, nu vreau să crede că l-am părăsit. Hai că vreau să mănânc tort de fulgi. Bă, ce e asta? Hă? Tu vezi, Tănțico, ce scrie aici? Fii atent, Ministerul Administrației de Cetățenii de Servici? Am găsit eu azi de dimineață în poartă, dar am uitat să ți-o dau. Mă, dar e oficială, mă, e de la tine de la servici? Dacă te avansează ăștia, bă. Dacă mă avansează, bă, Tănțico, bă, păi, dar nu era timpul ăla, timpul ăla cât muncesc, bă, frate, bă. Bă, Tănțico, este așa. Ministerul Administrației și Termenilor exact la fix. Bă, vezi cum le aranjează Dumnezeu pe toate. Fata mea vedetă, eu avansat. Bă, Tănțico. Hai, bă, că a răsărit soarele și pe strada noastră, bă. Georgiano, te joc în picioare. Ce ai făcut, mă? Georgiano, de ce nu mi-ai dat-o, mă, de azi dimineață? Te mănânc, Georgiano, tu știi ce asta? Bă, tu ești nebună, tu știi ce asta? Ești științare că mâine am examen de verificare anuală a cunoștințelor. Băi, sunteți nebuni, băi, sunteți nebuni cu toții. Unde sunt cursurile? Da, v-am virat 20.000, domnul avocat. Vă rog din suflet, faceți tot ce puteți. Mulțumesc. La revedere. Poftim? La revedere, mai parcă sunt idiotă. Eu nu știu cum de mai reziști. Și nu pot să înțeleg cum domnul Angel a putut să-și lase copilul. A putut, pentru că e un nemernic. Abia aștept să divorțez. Nu mai vreau să fiu nevasta ăstuia nici o secundă. Mara, să nu te grăbești. Domnul Angel a fost întotdeauna un familist convins. Eu cred că i-a sucit mințile de tot Andreea Rădulescu asta. El o fi sucit, dar n-are nicio scuză. Că dacă intervenea la timp, copilul ăla nu stătea 29 de zile în arest. Dar măcar e vreo șansă să scape? Este, că mă ocup eu. Băi, Andreea, mă, ce e asta, mă? Ia uite, portocaliu și despicat până la buric. Ce n-ai, mă, tu Mă, chiar... Alexuțu, că trebuie să scap de hainele astea ponosite și obosite de director. Eu personal o să mă ocup de garderoba ta și o să-ți cumpăr niște haine așa mai cool, ca să fii și tu să par mai tânăr, așa. Ei, fată, hainele alea ponosite mă costă 1000 de euro, să știi. Păi... Și dacă te costă 1000 de euro, asta nu înseamnă că sunt cool. Zi tu dacă sunt cool, zi tu dacă sunt Ia uite cool. ce e asta. Ia ține. Ce? Ia uite, bă, băiete. Ce? E adevărat? Ce să fie, mă, adevărat că mă și sperii? Adică o să fiu tătic? O să fii tătic. Ai nici măcar n-am mai știi tu că ai fost stresat. L-am văzut în magazin, l-am cumpărat, a fost drăguț. Băiatul de tătică, gimnaste fac, știi? Respectarea hotărârii pentru... Știi cine mai așa? Vreți domnul somnifer? Bă, ce face băutura asta din nou? Bă, de ce m-ați lăsat, bă, să dorm? Bă, voi sunteți stâmbiți. Bă, de
ce mai... Lăsați, bă! Stupid, hai, vine cu calea! Bă, tu nu vezi, bă, că e soarele sus când mai învăț eu astea, bă, uite ce mai am de învățat, mă! Bă, tu de ce nu ți-a spus, bă, ce ți-a spus-o ție? Bă, nu mă... Lăsa, mă, să-mi dorm! Când mai învăț eu asta? Bă, dacă pierd examenul din cauza voastră, vă mănânc, mă, să știi! Te mănânc, să știi! Gata, ia, veniți încoace, alinierea toată lumea, alinierea, acolo! Și eu? Tu nu, când ai nicio vină, pleacă de acolo, alinierea toți, haideți! Drepți! Culcat! Ce, mă? Culcat, culcat! Haide! Cum mă culca? Culcat! Drepți! Hai, las, că dacă nu vă arăt eu vouă bine... Culcat! Ce până învăț toate astea le faci drepți! Mai, Cega! Culcat! Au, au! Fiți atenți! Au, au! N-am adormit, mă gândeam, mi-a venit o idee. Drepți! Vă răspundiți fiecare în colț de curte, nu știu, numai, și vă gândiți cum să fetez eu examenul ăsta, că nu mai am învățat, nu mai pot. Ați înțeles? Hai, executarea! Fugi! Hai că la prostii vă merge minte. Haide! Mamă, ce vă fac, mamă. Bună dimineața! Ce surpriză! Ce surpriză! Nu știam că faci jogging. Domnule profesor, Profu! dar nici eu nu știam că tu alergi. Serios? Păi cum, eu alerg de mult, da. Acum mai suf de când cu glezna, mai mult de întreținere, așa. Ce, nu se vede? Mă, da. Hai, ții pasul? Da, tu ți-i pas cu mine? Hai! Hai, Profu! Hai! Băi! Pe unde sunteți? Hai, băi, adunarea! Hai, idei, v-a venit idei, zi! Haide, cine e primul? Eu am una. Deci tu îmi trimiți prin SMS subiectele, iar o să le trimit răspunsurile prin MMS. Du-te, bă, MMS-ul, tot du-te de aici, ieși, lasă-mă, bă, ce o prostie, cât capul tău de mare, nu, bă, e fumată, e de mult, nu ne primește cu mobile înăuntru, ieși de aici, lasă-mă în pace. Georgiana, zi! Fac eu niște copiuțe, că oricum am scris-o mic. Bă, ți nu-ți rușine, mă? Ce educație îți dau eu ție, mă, dacă te învăț să-mi faci copiuțe, ieși de aici, să-ți fie rușine! Nu, bă, vă mănânc. Tu ai vreo idee, mă? Nu cred. Cea mai bună. Mă îndoiesc. Șpagă. Hai, mă îndoie bine. Dă șpagă. Uși, bă, de aici, că nu mă bag eu în chestii de-astea, vă lăsă. Dar de când ești tu, mă, așa de corect? Uite, de când m-a făcut mama, a sfârșit. Atunci să-ți ia, mă, ta examenul, na? Bine, ieși. Ce repede alegrați! Pare rău, dar am ritmul meu. Hai cu sprint, hai! Monica, deschide ochii, Monica. Mi-au revenit, o cădere de calci, gata. Uite, eu nu pot să te las așa, să știi. Trebuie să mergem la spital. Dar nici eu nu vreau să mă lași așa. Eu stau departe, tu? Eu ce? Hai calci acasă. Ce face colegii mei? Numai de tine n-aveau de colegii tăi. Ce faci, mă? Bine. Uite, mă, câte ești, bă, aici, bă? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Băi, frate, ești vină, băi, ascultă aici. Da. Să nu-ți fie frică niciodată, fii atent. Între 2, nu te plouă. Între 3, faci ce vrei și cum vrei. Între 4, te ia dracu, băi, ai grijă. Bă, Rafaele, mă, ce vrei, fă? Ce? Suntem într-un colegi de muzică. Și mi se rupe. Do, mi, sol, do, re, mi, fa, fă, sextă, septimă, sextă, stimă. Vezi, le știu pe toate. Da. Ia zi-mă, Blănare, care-i treaba? Cum mi zici? Blănare, hai, zi, dă raportul, care-i treaba? Bine. Păi Andrada vrea înghețată și eu n-am vrut să iau. Păi bună idee, mă. Nu-i tu? Nu. Te duci și e înghețată și mi-o pachet de țigări. Și ai mai
nebunii, nu mă duc eu, alo! Du-te, mă, du-te! Du-te, cu cuțitul la tine! Du-te! Ai avut noroc, am găsit un calciu. Noi nu avem nevoie de așa ceva. Nici eu nu am nevoie de așa ceva. Neapărat. Mi l-ai cerut, ți l-am adus, îl bei. Insist. N-am nevoie de calciu. Sorry. Altceva nu am. Nu te cred. Dacă-ți spun. Ești sigur? Ce vrei? Ia vezi. Am pulsul bun? Nu prea mă pricep. Ah, foarte bine. Asta că spun eu. Am luat o razna și îmi cam sare și inima din piept. Uite. Andrei. Ioana? Ioana? Ești palid. N-am nimic. Sau, cel puțin acum nu mai am nimic. Uite ce vreau să-ți spun. Vreau să-mi cer scuze pentru ce ți-am făcut la petrecere. Chiar nu merită. Nu reușit tatăl tău să te scoată? Nici n-a încercat. Sau nu vrea. Cred că preferă să stau 20 de ani închis aici decât să-mi dau o șansă. Am greșit. Știu, am greșit față de toți. Dar jur că nu o să mai pun gura pe alcool niciodată. M-a rugat Anca să spun că te iubește mult și e dor de tine. Spune că și mie mi-e dor de ea. Ce faci, pleci? Ioana? Unde era? Aduceți-l pe Rafael, gata, mi-a venit o idee. E Rafael, la școală. E la școală, Rafael? Deci tu de ce nu ești la școală? Păi nu... Stai mă, cum adică? Nu ai zis tu să te tăm toți acasă ca să te ajutăm să înveți? Că dacă tu rămâi repetent, rămânești noi pe drumuri? Stai din gură, taci că mi-a zburat tot, avea un stol de idei una. Dar lasă-mă în pace, lasă-mă în pace. Deci de Rafael nu e acasă? Mamă, ce idee aveam, dacă nu e el, nu se mai poate face. De ce idee aveai, mă? Dar ziua nu te mai ținea. Băi, m-am gândit să nu... Că n-are rost, am zis să mergem la examen, dar mergeam toți. Mergeam cu toți acolo și făceam, că așa ceva nici nu s-a mai făcut, făceam o demonstrație practică cu exemple vii, astea, toate capitolele cu exemple fiecare. De exemplu, uite aici, ce idee, fii atent, era prima, care o iau la întâmplare, abordarea persoanelor cu abilități intelectuale reduse. Îl scoteam pe Rafael în față, era un exemplu viu, îl arătam. Dar uitați, nu râde că era o terapie și pentru el. De ce? Fii atent, fenomenul infracționalității pe șoseaua de centură, centuristele și rolul lor în fluidizarea traficului. Te scoteam pe tine. Ia stai puțin, că până aici. Dar de ce pe mine mai luai? De exemplu pe mine. Da, nu e, dacă te scoteam pe tine în față să făcea ambuteaj. Nu era el, că ești material didactic, era, nu înțelege greșit, n-ai orizont, n-ai viziune, n-ai nimic, erai material didactic, atâta. Mamă, ce idee, bă. Uite aici, fii atent, punctul 3. De exemplu, punctul 3, alcoolul, o plăcere la îndemâna oricui. Mă luam pe mine, mă scoteam pe mine în față. Cum așa scrie în carte? Alcoolul, un drog la îndemâna oricui. Mă scoteam pe mine în față, bă, că eu nu mă feresc, să știi. Și mă arătam, ziceam și eu, în sensul în care eu, concomitent, știu și cum să mă anihilez. Eu când sunt beat, mă vor foarte frumos cu mine. Înțelegi? Adică era o idee, făceam așa o chestie care nu s-a mai... Este pe... Bă, tu îți dai seama ce idee asta e... Bă, eu pot să iau și bani europeni pe asta. Bă, fii atent, eu gândesc la alt nivel, mă. Mă și sperii. Bă, trebuie să mă duc să mă omologhez la Osim. Haide, bă, că eu știu pe dezbrăcate. Haide. Băi, nesimțitule! Tu ai făcut, ești freza, ia uite-te.
Ia zi, mă, ai învățat ceva de la mine sau? Da, frate, am învățat astăzi multe de la tine. Ai fost genial, ai pus-o la punct cum n-a pus-o nimeni pe fița de Andrada. Și tu pe Isti și din punctul ăsta de vedere, bravo. Da. Uite că am venit sclav! Sclav! Vino aici! Hai! Hai, dă-i acolo, hai, mă! Hai, mă, hai! Vrei? Da. Hai, mă, dă-mă că poftește și la girafa asta și noi am luat 2 înghețate. Ia, mă! Nu te speră? Nu, că ești foarte... Știam eu cum te speră. Hai, bă, ce să te volești de dragul meu. Hai, mă, stai că nu-ți fac nimic, mă. Dă-mă coace, hai. Fumați, mă? Nu. Fumați? Uite-ți asta. Ia, vrei? Fumează-o. Ce să fac cu ea? Fumează. Dacă vezi să fii bărbat, trebuie să fumezi, băi, hai. Că n-am fumat niciodată. Ce dacă, hai. Bogdane? Da? Ce faci? Tragem Ce fac? Trage. Mă supăr. De ce? Bogdane? Da. Anca, nu te supăra. Anca, nu te supăra. Anca, nu fugi. Anca, nu fugi. Bă! Așa mi-i și surat, mă? Ia-te! Să trăiți! Să trăiți, șeful. Am treabă. Să trăiți. Bună, tata. Bună, măi. Păi asta e... Bă, tu ce cauți aici, mă? Ce ore de plus? Plângere împotriva mea? Ha? Nu. Ți-a făcut ceva? Nu. Păi atunci... Gluma, mă. Cum gluma? Da, apropo, ce cauți aici? Dar știi ce nu înțeleg eu? De ce pe tine te-a lăsat să intri și pe noi nu? Păi, ai uitat că tatăl meu lucrează în poliție? Am un tată polițist? Cum era? Nu crezi că poate să fie. Stângul! Stângul! Stâng, drept, stângul! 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 Stâng, drept, stângul! Dimineața când mă scol! Dimineața când mă scol! Fac o tură de control! Fac o tură de control! Stângul! Stângul! Hei, păpușei! Ce facem aici? Am greșit de aseu. Păi cum ai greșit? Hai! 50 de flotări să vezi. Cât? 50! Haideți, domn profesor, că nu suntem la trupele americane la NATO. Ce am zis? Nimic. Hai, băieții, 50. Hai, fetele! Hai! Una, două. Dimineața când mă scol! Fac o tură de omor! Bă, ăsta a fost rează gloanțe în Vietnam, bă. Ce ai mai zis, normal. Anghele! Hai să mergem. Unde? Hai să vezi. Hai, vină cu mine. Hai, deschide. Hai. Stângul! Stâng, drept, stângul! Dimineața când mă scol! Dau o tură în corul gol! Nimic! Hai, stângul! Stângul! Stâng, drept, stângul! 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 Stâng, drept, stângul! Dimineața când... Hai, mergeți. Ce faceți, fetele? Nu credeți că ar fi o rușine să rămâneți repetente la mine? Adică la sport. Domn profesor, dar suntem în România, nu se mai face sport la școală. Da, dar le faceți cu mine orele de sport, da? Mai ales tu, Monica. Ha? Ți-ar putea să rămâi la mine? La Haideți, domn profesor, că eu am picioarele mici, nu pot să țin pasul. Mici, dar uite ce zdravene sunt. Gena, prof. Gena, da? Hai, sus, mișcarea. Mai dați noastră o tură că vă prind eu din urmă. Imediat. Băi, am impresia sau ăsta te place? Da, chiar prof în limbă după tine. Fetelor, am deja un prof care e mort după mine. Nu știu dacă aș vrea să-l mai obosesc și pe al doilea. Sau să mă mai obosesc cu al doilea.
Mă rog. Monica! Hai, stâng! Monica, vreau detalii! Later! Stângu! Stâng, drept! Stângu! Stângu! Dimineața când mă scol, Haide, mă, Ioana, mă, ce facem aici? Odată vreau să-ți fac și o surpriză și tu ce... Pe unde umbli, mă? Haide mai repede, strânge masa, pune masa că avem un musafir important care vrea să mănânce și el o mâncare caldă de om. Unde te duci, mă? Vino încoace, unde te duci? Păi nu mi-ai zis să pun masa. Ei, dar nu vrei să-l vezi mai întâi? Că poate nu-ți mai place de el, mă, poate. Na. Dar cine e musafirul? Rafaele, ia veniți, mă, încoace. Bună. Bună. Dar tu cum... Ziceai că nu se poate face nimic? M-a ajutat tatăl tău. Dar cum ai reușit? Bravo! Dacă nu mă întrebai, mă supăram. Băi, Ionico, a venit momentul să afli și tu cât de important este tata al tău în viața ta și în țara asta, bineînțeles. Stai, băi, doamnă, mă, ești așa, ce... Bă, dar de ce mi-ai spus până acum, mă, că are probleme, că eu o rezolvam înainte să se fi întâmplat? Ha? Tu nu mi-ai zis cum ai reușit să scoți. Ei, am reușit, băi, pentru că noroc că am un frate procuror, a găsit o rezolvare, a găsit o portiță, a rezolvat într-o a schimbat încadratura, înțelegi? Și nu mai face arest la arest, dar face arest cu mine, cum... Haide, bă, că lasă-mă în pace, că și așa ți-am spus prea multe, nu trebuie să știi tu pe astea. Astea sunt chestii de ale noastre. Până de aici încolo își face justiția treaba, în sfârșit noi nu ne băgăm. Ia, mulțumesc. Da. Ce bău sunt. De ce? Sunt bău pentru că eu am uitat că ne-am împăcat ieri și acum o ardeam pe supărare. Da. Ce vreau să te întreb? Mi-a venit o idee foarte bună. Și vreau să te întreb dacă vrei să mergem să bem o cafea, să stăm un pic de vorbă? În seara asta chiar nu pot, dar mâine, cu mare plăcere. Da, nicio problemă. Da? Da. Bine? Da. Deci nu mă supăr. Mâine... Bine. Gata, v-am lăsat. Ok. Pa! Bă, eu nu cred că am făcut bine, mă, că l-am invitat să facă duș la noi. Eu nu mi-am dat seama, mă, noi n-avem duș, depindem de Ligian. Eu dacă ești prost, mă. Cam sare sărăcia în ochi așa. Bă, dar până la urmă asta e, mă. Ce să facem? Dacă ne place așa, bine, dacă nu, să facă un efort. Ei, asta e, la noi ce e în gușă și în căpușă. Ne spălăm în Ligian și ne uscăm la soare. Ce să spun. Ioano! Ionico! Ce să spun, parcă ai uitat că-s bogați, mare... Măi, Ioana, mă, eu nu te-am întrebat, mă, dar eu mie nu vine să cred, mă, cum, mă, taică-sul ăsta l-a lăsat sufletul să putrezească băiatul ăsta acolo, în arest, să... Sandu Anghel nu e tatălui. Ce-a zis? Că Anghel nu e tasul, dar tu nu mai auzi? Aud, bă, dar nu vine să cred. Da, nu e tatălui. Andrei nu e fiul lui. Da? Bă, al cui e? Asta nu se știe. Eu zic că nu se știe. Da, m-am auzit. Da, m-am auzit și eu, dar nu vine să cred. Da. Neferești. Bă, tu vorbești serios? Ești sigură? Ia uzi, bă, frate. Băi, tănțică, eu spun, noi suntem fericiți, mă. Măcar noi suntem clari. Copilul meu e copilul meu, copilul tău e copilul tău și copilul nostru e copilul nostru. Și da. Nu. Ce, mă? Mă, ce, mă? Băi, să mergem să-i lăsăm mai departe. Să-i lăsăm și pe copiii ăștia să vorbească și de ale lor. Suntem și noi tineri cu de-ale noastre. Da, mă, hai. Băi, ia stai, mi-am adus aminte. Tu nu mi-ai zis ce ai făcut cu examenul, l-ai luat sau nu l-ai luat? Care examen, mă, lasă-mă în pace. Da, mă, l-am luat, a fost o chestie că
am exploatat ceva cu deșteptăciunea mea, am găsit o chichiță că ei îmi trimiseseră, nu mai râde, îmi trimiseseră anunțul că la 12 examene, era de fapt la 10, eu m-am sărit în gâtul lor și până la urmă mi l-au dat din oficiu. Zi, mă, adevărul, lasă... Da, m-am dat șpadă, da. Dar dracu de prost, ca mine ai făcut. Dar stare ar șpada în gât. Du-te și tu și ia o sticlă de vin. Dar să trăiți cum ziceți. Ai invitat-o la cafea și n-a vrut? Deci n-ai apucat să vorbești nimic cu ea? Mâine. Eu zic că până la urmă pune botul. Eu zic că până la urmă sigur pune botul. Apropo, azi am bifat prima victorie. Da? Da. Este foarte bine. Trebuie să mergem să bem ceva. Fac cinste. Am compus o piesă în perioada asta. Vrei să o auzi? E cu vocea mea, da. Mi-ar plăcea ca într-o zi să o cântăm împreună. Ce mai faceți? Eu, ți-e fric? Nu. Vrei să aduc o pătură? Nu ți-e somn? Nu mi-e somn. Am o energie. Gio, a trecut de multe ora de culcare. Dar nu era mai simplu să-mi spuneți că vreți să stați singuri? Andrei, să ai grijă de sora mea. Ce faci, mă? E frumos, domnule, e foarte frumos. Frumos și grațios. Uite, și domenul ăla e... Salut, băieți! Salut! Ce faci, băieți? Bine, băgăm motora? Da, eu da. Da? Hai mâine. Hai mâine, că e târziu, e seară, e frig. S-a făcut pila de găină. Am observat. Dar ce altceva ai mai observat? Chiar ăsta m-a băut ceva? Mai grav. Hai, v-am pupat. Hai, te-am pupat și noi. Asta, domnule, de prostii astea așa mea pentru ce trăiești. Alex, mi-a venit o idee. Ce idee ți-a venit? Mie mi-e milă de Anca. E singură. Nu e singură. E cu masa, cu Mara. Da, dar Mara e isterică. Așa e dreptate. Uite, eu n-am copii, dar știu că atunci când un copil se îmbolnăvește are nevoie de liniște, de tandrețe, de iubire, de căldură. Da, iubire, așa e. Uite, și eu sunt un copil care are nevoie de tandrețe, de iubire, de liniște, de căldură. Alex, vreau să ne mutăm la tine acasă. E o nebunie ce-mi ceri. Să-mi bag picioarele aici să o facem. Doamne, ce nebunie o să fie. Vreau să facem dragoste.
nebunesc. Cum să fie recursul săptămâna viitoare? Domnul avocat, eu te-am rugat să rezolv problema. Ți-am dat 20.000 de euro. Mai trebuie? Anca! Nu cu dumneavoastră, iertați-mă. Nu. Păi, da. Cui să spunem noi până la recurs, da? Cui? Că e nevinovat. Vă sun eu în 5 minute. Nu, Anca. Ce e asta? Cola? Nu ai voie, vrei să mori? Și ție chiar îți pasă. Măi, Anca, tu nu ai voie să bei decât o cană de lichide pe zi și niciun caz chestie de asta. Dacă îți pasă atât de mult, de ce nu-l aduci pe tata acasă? Măi, nu asta este discuția noastră acum. Doctorul a spus că nu nu ai... înțelegi nimic. Nu e corect ce faci. Asta ai făcut toată viața. Ai încercat să fii corectă. Și? Unde ai ajuns? Uite ce am găsit. Mara Angel. O femeie de afaceri puternică, o soție perfectă și o mamă fericită. Unde au dispărut toate astea? Pe tata l-ai gonit, pe Andrei nu ești în stare să-l aduci acasă. Ești obraznică. Bine, sunt obraznică. O să vorbesc cu tata. Poate lui chiar îi pasă de familia asta. Da, îi pasă. De-aia am ajuns unde am ajuns. De mult ce-i pasă. Las-o că o să-i treacă. Închide ușa. Mamă, ce tare ești, te fac un karaoke? Bună, Cristi. Cu mine vorbeai? Băi, boule, băi, Ancuța, băi, ce faci, mă? Băi, să mor tu, moldovean mai perspicat ca tine n-am văzut. Barat. M-ai jurat, a? Uite, mă, pe nu, prietenește, ți-am spus. Bună, păpușă. Ce tare ești de la spate, nici n-am zis că ești. Mersi. Ancuța, ne-ai sunat ca să ieși în oraș cu noi. Dorința ți-a fost îndeplinită. A venit mașina să te ia. Hai, urcă. Stai, mă, așa, Stai, mă, lasă-mă să-i zic unde mergem. Fă o piruetă. La karaoke. Da, faci o piruetă. Nebune. Hai, trecem, brațe. Băi, Monica a ajuns în el comandante. Hai că ne calcă pe cap dacă trebuie. Hai, domn șofer, plană! Hai! Să mă aud! Hai, mă! Stai-ți-mi. N-am auzit eu bine? Tu chiar vrei să... Da. Ești sigură? Iartă-mă, dar mi se pare... Că sunt ciudată? Nu sunt. Nu asta am vrut să spun, dar nu se legă ceva. Ce anume? Păi, în ultima vreme, aproape că m-am făcut să cred că nu-ți mai pasă de mine. Și acum îmi spui că vrei să facem dragoste. De ce? Pentru că m-ai convins. Că mă iubești cu adevărat. Nu, deci tu ești chiar nesimțită. Deci serios, adică mie, prietena ta, mie să nu-mi zici absolut nimic? Nu, deci eu nu că m-am supărat și nu pot să mă împaci decât dacă îmi zici toate detaliile. Deci hai mă, zi-mă, decât să te felie. Eu alergam după el. Brusc, el m-a depășit și am început și eu să alerg după el după mine. Băi, stai un pic, că eu nu prea înțeleg. Păi, da, normal că nu înțelegi, pentru că nu vrei să înțelegi. Eu și proful de economie ne-am... Bați? Bați? V-ați tras-o? Da, mă! Bă, dar scoate-mă mâinile din urechi, dar ce ești așa penibil? Am auzit acuta, știi că nu te-a adus barza, nu? Da? Te vezi? Așa bun, și a fost mișto. Adică când v-ați tras-o? Adică da, mă. Mă, eu plec. Unde pleci, mă, din asta? Sunt foarte obosit, n-am chef, nervos și vreau să plec. Auzi? Da, de ce ești tu foarte nervos? Suntem cu toții curioși să aflăm De asta. ce? Da. Pentru că m-ai trădat, ești o nesimțită. Și mai ales te lauzi cu asta. Băi, nu te cred, mă, ăștia doi sunt împreună? Nu. Da, mă, suntem și... Ba, nu suntem, mă. Cum nu suntem? Acum nu, pe bune, nu crezi că ar fi trebuit să știu și eu asta? Adică îmi trebuia să mă informez, să vin la mine să-mi spui, Monica, vezi că noi doi suntem împreună. Da, frate, are dreptate. Într-o relație este nevoie de cel puțin... Mă, ia spune. Cine spune flori în bancă? Mihai de la Licenii?
Ai, nu te cred. De la tine erau? Nu. Hai mă, nu vine să crezi ce romantic ești. Ani de liceu, emoții la română, supinani de liceu. Hai mă, Dima, stai puțin, Dima. Am stabilit că vom face pasul ăsta când vom fi amândoi pregătiți, nu? Da. Iartă-mă, da? Nu pot să-mi iert pariul la cretin. Nu trebuia să avem momentul ăsta în relația noastră. Chiar îmi pare rău. Pentru ce? Cum pentru ce? Pentru pariu, tu nu mă asculți? Care pariu? Eu nu mi-aduc aminte de niciun pariu. Știu că am avut întotdeauna o relație frumoasă. Când ne-am certat și noi măcar o dată ca oameni. Așa că despre ce pariu vorbești? Băi, dar ce bine vă potriviți voi doi. Hai, super, fantastic. Hai, mersi. Băi, Dimaloule, dacă îți mai dau 2 șaturi, cum se zice, mă, șaturi, faci o populară? Ce populară, mă, direct cazacioc, zic eu. E rău. Dar cât de rău că... Mi-e foarte rău. Vreau să mă duc la spital. Hai, stăm aici. Nu, că nu vreau să vadă Cristi, că mi-e rău. Bine, hai repede, că toate emoțiile noastre. Hai, mă, să ne pupăm. Hai, mă, să ne pupăm, să vadă lumea că suntem împreună, nu? Păi nu așa se face. Da? Ioana, mi-e rău. Stai că nu înțeleg ce zici. Te rog, eu liniștește-te. Dacă mor, să te duci. Ana, stai, nu mai spune așa, te rog frumos, te rog, o să fie bine, ajungem la spital, te rog. Cine ți-e pe acolo? Să te duci la Andrei și să-i spui că îl iubesc. Și că mi-e dor de el. Și că niciodată nu l-aș fi lăsat. Că am vrut să-l văd, dar nu l-aș fi lăsat acolo. Alo, Anca. Andrei, Ce s-a întâmplat? mi-e foarte, foarte rău. Și Sara mă duce la spital. Da, bine. Hai, bine. Băi, calco, că deci te rog, calco, trebuie să ajungem repede, dar hai! Ia uite-l pe schimb. Băi, ce faceți pe aici? Ha? Nici să nu îndrăznești să mă saluți. Mi-am pierdut orice urmă de respect față de dumneavoastră. La tine, adică. Și uite, ai eliberat? Da, știu că îți pare rău, dar asta e viața. Eu... Bă, dar ce suflet să ai, mă? Ce suflet să ai să-ți lași băiatul să putrezească în arest? Știi ce, gata, hai că deja vorbești prea mult. Vezi de treaba ta. Băi, dar, nu, dar am înțeles, nu e băiatul tău, am înțeles. Asta e, de fapt. Dar e și el un băiat, mă. Tată, hai să mergem. Andrei, vreau să vorbim. Noi doi nu mai avem ce vorbi. Și te rog frumos, uite cum facem. Uită că m-ai cunoscut. Hai, straul, bă, dar ce nesimțit ești, bă, băiete, bă. Deci, nu te enerva. Dar unde vezi tu că sunt nervos? Nu, dar vreau să aflu și eu ce și cum. Dar... Și acum pe cine suni? Pe Mara. N-ai terminat-o cu Mara? Am terminat-o iubirea, dar vreau să aflu cum a rezolvat problema asta cu Andrei. Hai, Andreea, hai să mergem. Unde e Anca? Ce faci? Te-am întrebat unde e Anca.
E la un control. O aduc imediat, dar tu ce faci? Te-a scăpat taică tu? Da, doamne, eu l-am scăpat, eu am... nu m-a lăsat sufletul, doamna, să las acolo. Când am văzut, doamne, am încercat, am rezolvat, mi-a ieșit, gata, iată, este aici. Dumneavoastră ați ajutat? Da, doamnă, ce credeți, că dacă am față de salariu minim pe economie, n-avem și noi, oamenii noștri, îi avem, doamnă. Deci nu vreau să intru în amănunte, dar pentru că fratele meu care a intervenit este procuror și îi se ascultă telefonul. Dumneavoastră ziceți mersi, lăsați-o așa cum a picat, n-am nicio... Mulțumesc, mă. Vă rog, nu, eu vă mulțumesc. Nu, zău, pentru mine, el... Deci eu... Dumneata, lasă-mă în pace, că nu vorbesc. Bă, dar ceva nu e în regulă în toată povestea. Da, îți spun eu ce ți se pare ție în neregulă, că Andrei e liber. Bunicule, Anca a ieșit de la control? A ieșit de mult, eu la ea în rezervă. Cum e? E bine. Dar tu când ai ieșit? Tată, uite, dăm voie să ți-l prezint pe domnul. Dânsul a ajutat pe Andrei să iasă de acolo. Pare bine. Mulțumim foarte mult. N-am fost, adică noi am făcut ce am putut și... Domnul doctor, deci... Vreau doar să vă spun... Ia, apa ta. N-am voie atât de multă. Mă rog, eu Dar beau mai nicio puțin. problemă, se rezolvă ce dragă. Aolo, ți-am lăsat cam puțin. E bine. N-am crezut că poți să fii așa. Așa cum? Nebună, așa? Zgubi? Vani? Nu, ești o fată super tare. Mersi, mai Ancuța, măi. Nu înțeleg de ce toată lumea zice că ești altfel. Ancuța, invidia. Și cu asta am zis tot. Dar, indiferent ce să spune despre mine, nu vreau să folosesc cuvinte mari, dar vreau să știi că eu mi-aș da și viața pentru tine, da? Stai puțin, Sara. Ce face Ancuța? Andrei! E bine? Cântă! Dar stai puțin că vreau să... Stai, dar nu mai trage mâine. Lasă-mă în pace! Ia mâna! Dă-mi drumul! Mă, calmează-te! Dar ce să spui tu? Fac ce vreau, da? E mai important ca ei doi să fie împreună în momentele astea, nu crezi? Ba da, cred. Am zis că nebunesc că are acolo. Dar eu nu-l înțeleg pe tata. Nici nu mai contează. Noroc cu Neagică. Tatăl Ioane. A venit și el să te salute. Dar tu cu Ioana v-ați împăcat? Da. N-am simțit niciodată că mă iubește mai mult ca azi. Mă bucur pentru voi. Deci, într-o situație limită, nu lași pe asta pe acasă? Sau vă iubiți așa de tare că nu vă mai puteți dezlipi? Nu cred că eu sunt importantă acum. Ai un coșe cu noi aici? Nu ai. Dar cine? Anca. Ia uite, ce bine că mi-a spus. Ce mă făceam, că nu-mi dădea seama. Că noi... Ce să facem noi? Laboratorul e deschis? Da, domnule profesor. Andrei Redulescu este numele. Da, te știu, te cunosc. Da, de la mine. Domnule profesor, aș vrea să o ajut și eu pe Anca cum pot. Faceți-mi și mie analizele. Poate ne potrivim. Dacă sunt compatibile, i-aș dona eu Anca în rând. Ia uzi. Dar puțin stați așa, că dacă e așa, domnul doctor, faceți-mi și mie analizele. Nu, eu vreau de fapt, dacă ar fi așa frumos, ar fi să le facem toți. Deci toată lumea de aici să-și facă analizele, domnul doctor. Pentru că asta, vă rog să mă gândesc, așa ar trebui să fim uniți. Asta este o calitate a poporului român, care calitate este pe cale de dispariție. Eu nu știu dacă a existat vreodată, eu cel puțin n-am prins-o. Poate că de la popoarele migratoare încoace n-am mai făcut. Domnul doctor, eu sunt gata, deci cât... Te rog. Dar, serios, mergem? Tu ești sigur că vrei să faci asta? Nu știu ce să fac, dacă am convins pe toată lumea, vreau să fiu un exemplu. Bunicule, ce se întâmplă aici? Analize.
Strângeți puțin din mână. Strângeți din mână. Băi, eu nu te mă. Ce faci? Că pot, așa mai. Sunteți bine? Necică? Gata? Bună ziua! Ce faceți? Da? Doamnă profesoară, și pentru dumneavoastră, care ați intrat ultima, dar nici cea din urmă, dedicăm melodia asta pentru prof Anamboar, care m-a crescut și m-a format, cu frații mei Jenel Frumosu și Bogdan Cristian. Dedicăm melodia asta, se știe. Ia bagă-mă acolo. Auzi aici, doamnă profesoară. Acolo. Eu am început școala și îmi place mult în ea. N-o să mai rămân repetent, că mi-am găsit un talent. Haide, hai la școală. Haide, că rău n-o să-ți pară. Da. Haide, hai cu mine. Haide, în club ne simțim bine. Gata! Dar pe bune noi permitem chiar toată țigănia? Păi dar tot ca o singură motivare. Stai, nu, dar asta am înțeles că știi să cânti, dar altceva mai știi? Da, doamna, vocea întâi, vocea a doua și vocea a treia. Deodată, doamna. M-am născut între carpați, la pale de munte, într-o casă cu 5 rați. Asta e vocea a treia, cu capul. Hai că ne-am distrat foarte tare, ar trebui să începem să ne încălzim. Hai! Așa sunt eu, doamna, glumeț. Hai! Să rămână. Bună ziua, mă scuzați că mă întârzia, vin de la spital. S-a întâmplat ceva? Nu cu mine, e vorba de Anca Angels. S-a găsit un alt donator. Da, de Andrei știi ceva? Da, e și el la spital cu ea. Băi, ești nebun? E la spital? Da. Ce faci, doamne? Îți mulțumesc că ai venit fără companie. Aseară când era gata să dea liniți, mai era așa morală. Ce faci? Bine. Mă, bine, o cafea. Ia-ți alta. Ia uite, frate. Dar măcar zici tu, mersi. Să rămână Acoane. Să rămână cu Anca. Așa. Haideți, vă rog, eu nu vreți să vă certați pe hol. Da, cine se ceartă? La unde vezi tu că ne certăm? Da, puteți să faceți un efort și să vă înțelegeți, măcar acum? Dacă știi câte eforturi face măncuța... Mai ales eu. Da, văd. Vă rog să-mi spuneți cine e donatorul. Nici noi nu avem voie să știm. Așa e legea, sis. Dar ne-a asigurat bunicul că e de la cineva care trăiește și că își dorește să facă asta din propria inițiativă. După operație o să putem să-l cunoaștem? Nu, fata, tati, bă, dar eu nu înțeleg de ce vrei tu să știi ce treabă ai cu lucrul asta. Pentru că îmi salvează viața și vreau să-i mulțumesc. Vedeți că luăm niște bomboane după. Acum te superi. Ce să-i luăm? Nu luăm o mașină, ce să-i luăm? O rachetă. Important este să te faci tu bine și vedem noi după aia ce facem. Compatibilitatea e aproape perfectă. Aproape perfectă. Numai Dumnezeu e perfect. Și asta numai pentru faptul că nu l-a văzut nimeni. Dar mergem mai departe, da?
Nu crezi că ești cam tânără pentru asemenea sacrificiu? Da, domnule doctor, oamenii tineri nu pot să, cum să zic, să fie sensibili la suferințele altora. Credeți-mă, când am intrat pe blog cu Andrei Rădulescu, am știut că vreau să fac asta, m-am decis. Vă rog frumos să mă lăsați să o fac. Doamna profesoară? Da. Noi am fi vrut să mergem la spital să vedem pe Anca. Vă rugăm să ne lăsați dacă se poate. Da, nu știu, faceți cum vreți, dar eu cred că ar fi mai bine să o vizitați după operație. Doamna profesoară, dar noi știm că nu putem să facem nimic să o ajutăm, dar totuși vrem să fim lângă ea. Doamna profesoară! Da, de ce nu-i cântăm ceva ce care îi place ei? Să fie acolo, să vadă că la sufletul se ducă, să vadă că suntem aproape uniți de ea acolo. Mi se pare o idee foarte bună. Deci, doamna, ce cântăm? Știu eu. Înțeleg că suferi pentru Anca, dar nu înțeleg de unde vine puterea sacrificiului. Fiecare dintre noi a trăit ceva în viață care l-a marcat. Vorbești ca o femeie de 50 de ani. Poate că durerea m-a făcut așa, domnule doctor, ce să zic. Ești tânără, ești frumoasă. Nu poți să te las. N-ar fi corect. Toată viața am luptat să fiu corect. Știți ce nu e corect, domnule doctor? Destinul meu nu a fost corect. Eu am avut o soră, mai mică. Și când aveam 6 ani și ne întorceam de la bunica, eram la o trecere de pietoni. Și la un moment dat, Nu ne putem împotrivi destinului. eu n-am putut să ajung pe sora mea. Vreau să mă lăsați așa pe altcineva, vă rog. Eu vreau să fac o faptă bună, nu... E mai mult decât o faptă bună. Îți pui viața în pericol. Nu ne putem împotrivi destinului, nu... Cât bani ți-a dat Alexandru Anghel? Poftim? În spitalul meu nu se face trafic de organe. E adevărat că ai 18 ani și ai dreptul să iei o hotărâre. Domnule doctor, mama mea câștigă 7.000 de euro pe ziua de filmare. Chiar credeți că am nevoie de bani? Nu înțeleg. Mai țineți minte prima oară când am venit la dumneavoastră? Domnule doctor, nepoata dumneavoastră are nevoie de un rinic și eu sunt gata să îl dau dacă sunt compatibilă. O cunoașteți pe nepoata mea? Nu, dar i-am citit povestea și am plâns toată noaptea. Deci nu o cunoașteți. Nu, n-am văzut-o în viața mea, dar am motivele mele să o ajut. Aș putea să le cunosc și eu? O să le aflați la momentul potrivit. Mergeți la recepție, completați o fișă. Vă aștept la analize. Te întreb pentru ultima dată. Ce vrei în schimb? Să rămână anonimă pentru toată familia Anghel. Așa va fi. Așa e legea. Haideți mai aproape. Bravo! Minunat! Toată școala am auzit. Portarul era să leșine. Fals, dar în general foarte bine. Bravo! Un moment. Dumneata... Eu? Nu. Suedezul din spatele dumitale. Dumneata la ce instrument cânti? Ce împoi, frunză, ce apuc, ce vrei? Ei, uite, nu o să apuci, că o să ieși afară acum. Ieși afară! Nota scăzută la purtare. Pentru impertinență.
Domnul director, ești perseverent. Avem o trupă cu copii foarte talentați, dar nu putem participa la concursuri pentru că dumneata le-ai scăzut nota la purtare. Păi, unde nu e ordine și disciplină, domnișoară, e... De fapt, eu am venit pentru cu totul altceva. Domnul Alexandru Anghel a anunțat oficial că nu mai este sponsorul școlii. Așa că nu o să prea mai avem bani. Ce propuneți? O să aducem noi bani dacă ne lăsați să participăm la concursuri. Sau să susținem concerte. Sau să cântăm la eveniment. Stați că mie mi-a venit o idee, dar pentru asta ar trebui să știu înainte ce note au ei la purtare. Depinde de idee, domnișoară. Depinde de note, domnule director. În realitate, în catalog au 10. Perfect. Bun, ascultați-mă cu atenție. Pentru a face bani, trebuie să fim cunoscuți. Lumea trebuie să ne vadă. Cum ne poate vedea lumea? La televizor, pe un post TV muzical. Pentru a putea intra pe un post TV muzical, ne trebuie un videoclip. Ce faci, mă, plângi? Ce faci, mă? Plângi? Dar altfel nu poți să spui, mă, și tu ce faci, mămică dragă? Dar de ce plângi tu? De ce ești tristă? Ce faci, mă? Da, plâng, că sunt o proastă, de-aia plâng. Ia du-te de aici, că te și plestezi. Nu mai plânge. Nu mai plânge. Ce ușor e de zis. Dar tu ai văzut ce face tactul în ultima vreme? Păi, ce face beberică? Se odihnește, mănâncă. Ce dracu, s-a împăcat cu frasul la bolcatul, o să fie și el bogat. Nimic nu s-a întâmplat. Și ce asta e rău? Asta e rău, numai la tine te gândești, mă, dar la mine te gândești, mă, că o să fie și el plin de bani și mă lasă pe drumul. Că tata lui Rafael. Vezi că te plor! Vezi că te pognesc de sardinți în baza aia. E, mă pognești. Asta e, mă, gata, sunt o proastă, n-am mână la bărbați, n-am noroc să mă ia dracu, o să mă lase și ăsta și gata. Mi s-a întins și rimelul. Am o idee. Zi. Păi bun, videoclip, dar la ce facem videoclip? O să alegem cel mai bun cântec al nostru. Normal. Dar toate sunt frumoase. Da. Păi atunci, haideți să le cântăm pe toate. Păi, dar voi vă dați seama, mă? Ce înseamnă asta să facem videoclip? Băi, să apărem la emisiuni TV. La Măruță! Da, la Măruță sau nu știu, să dăm concerte. Să ne dăm jos din autocar, să fie faci. Să semnăm autografe la fani. La fane! La fane! Wow! Ascultăm în această seară. Am înțeles că ați ajuns să fiți ascultați și în Mexic, e adevărat? Da, este adevărat. Piesa noastră a ajuns până în Mexic. Avem fani în Mexic. Bă, stați un pic. Adică trebuie să ne gândim ce cântăm. Să cântăm o melodie, una, dar bună. Și ne mai trebuie și nume. Da, avem! Păi, trupa, mă! Ascultați-mă o secundă, mi-am o idee. Scoateți câte o hârtie și scrieți fiecare un nume de trupă care credeți că ni s-ar potrivi. Haide, repede. Hai, repede, nu stăm mult, da? Așa, ce vă vine prima oară în cap? Bă, asta mi care dreptate. Băi, ia mai termină tu cu prostiile, băi. Eu nu fac așa ceva că mă omoară, ci că punct. Mor, dar măcar știu un lucru. Sau vrei să fi dat viața anonimă? Ah, mamă! Mamă, ce m-am mort! Doamne, ia vezi, mi-au ars pantalonii? Nu, cât de prost anonimă! Asta de când merge la școală e așa brusc deștept. Auzi, mă, tu cuvintele astea le ai așa de la tine sau le-ai auzit și le folosești la impresie cum fac eu? Băi, ia gata, hai gata cu vorbărea. Când intră pe poartă, îl luăm și al nostru. Hai, gata, ia, pune-și mie de mâncare. Spune dacă frige! De ce îmi pui pe picioarele mele? Pandișpani. Milky Way. Așa. The Lullabies. Cârnați de plășconi. Cine a scris?
Joy. Simpăticuții. Clar, eu sunt. E, uite, ăsta mie îmi place foarte mult. Ce? La La Band. Super! Ăsta e, mă! La La Band! Cine suntem noi? Așa, mă, ca pe stadioane. Cine suntem noi? Când eu zic Lara, voi ziceți Band! Lara! Lara! Când eu zic Lara, voi ziceți Band! Lara! Lara! Când eu zic Lara, voi ziceți Band! Lara! Lara! Bravo, La La Band. Să nu uităm de Andrei. Corect. Datorită lui suntem aici o trupă. Da, corect. Da, nici de Sara. Hai să-i sunăm. Hai, mă, mamă, mă, coboară, mă, de acolo, mă! Hai, mă, că o să fie bine, mă, o să meargă! Nu fi fraieră, ești tânără, ești frumoasă. De ce să-ți fie frică să-i spui? Da, mă, mamă, o să vină și lăutarii. Uite, o să fie ok, o să-i cânte Dolescu fix pe placul lui. N-a ca și venit. Uite, avem și rochie. Sau. Hai, mă, mamă! Băi, eu nu mă dau jos de aici nici moartă, să fie clar, că voi mă aburiți, eu sunt proastă, vă înghit gălușca și după aceea cine și-o ia? Eu, noi ce-o ia, eu! Hai, mă, mamă, nu da mâna apoi, mă, Dar mamă! n-am dat niciodată înainte, să fie clar. Hai, mamă, ia uite ce frumos am făcut-o pe grasa, coboră jos. Da. Nu, mamă, ia trimite-o pe ea la înaintare. Ia să mai și mai bine, du-te tu și pune-i lui Lenuța rochia asta pe ea, că de-abia așteaptă aia. Băi, mamă, fii atentă. Deci o să vină, fii atentă, o să vină, o să-i drept poartă, o să-i te stânga-dreapta și o să zică. Ce e, mă, circul ăsta? Și japă o pereche de palme, cui lutănțica mie, da, mă, și o să mă dure cu mine toată curtea, că știi bine că nu-i plac surprizele. Taci! Mamă, hai, mă, că nu e așa, mă, mamă! Păi nu e așa, mă, că nu e tot! Că după aia o să vadă cum a făcut-o pe asta pe grasa și o să zică ce v-ați bătut, mă, joc de câinele meu și jap altă pereche de palme, tot lutănțica, mă! Că să nu mai zică, dacă îi spun tot ce mi-a zis mă mie la ureche, dracu, scoate pistolul și mă pușcă! Așa că mai spun o dată, eu nu pun rochia asta pe mine să fie clar, du-te la Nenuța, taci! Și îmbracă-o, împotobește-o pe ea, că de-abia așteaptă! E, în cazul ăsta, bine! Bine! Ura! N-ați plecat? Noi? A, să ne... N-ai plecat. Păi ne tutuim, nu? Da, ca să n-a fost fie... niciodată Da, altfel. da, ca să fie mai... Deci n-ai plecat. Păi nu. Nu vreau să te flatez, dar trebuie să-ți spun un lucru. Tatăl dumitale, tatăl tău, scuze-mă, este genial. Este genial, deci cum s-a gândit la toate. TV, apariție la TV, expuneri la TV, Da, a fost videoclip. ideea mea, mă rog. Da, că eu înțeles că e directorului, dar... Nu mai contează. Da, nici nu contează, da. Important e cine o pune în practică. Nici nu contează. Pot să te ajut, să vă ajut, să... Vreau să fiu regizor. Dar tu nu ești actor? Ba da, tocmai, eu simt stări, eu văd lucrurile, eu pot să vă protejez. De fapt, eu sunt singurul care poate să vă protejeze. Plus că este videoclipul meu, mi-l doresc, îl vreau, e al meu, îl văd frame cu frame, îl văd, îl vreau, e al meu. Asta în cazul în care nu ați găsit pe altcineva, că dacă ați găsit pe altcineva... Și eu aș putea să mă ocup de producție. Mai ales că știu cum să fac rost de bani și am și relații extracurriculare. Poftim? Extrașcolare. Extrașcolare? Da. Hai, mă, că vine ăsta, băgatul, hai că vine, hai! M-am născut în Șarpa, la poale de munte, lângă o bară și un straș, și cu dorul multe. Mamă, dorurile nu le bag în seamă. Bine ai venit acasă, Cica. Mă, ce-i circul ăsta? Ha? Ți-am zis, mă, că nu te bate. Stai, mă, că stai, că nu s-a terminat. Stai puțin. Mă, cine și-a bătut joc de câinele meu? E vină încoace, mă. E cum, mă, eu am adus câine dresat acasă ca să vă bateți voi joc de el?
După ce că au uitat toate comenzile de... că s-a prostit de când stă între dobitoși ca voi, du-te și dezleagă câinile, dai drumul și lasă-l în pace. Băi, băi, ce ai, mă? Băi, ce are, mă, a consumat ceva, ce aveți, mă? Ce aveți, băi? Băi, ce aveți, bă? Gio, dă-mi și mie pistolul, vino încoace, dă-mi pistolul în casă. Ați nebunit, Doamne, apără, păzești. Doamne, ferește. Puteți să-mi spuneți când e programată pentru operația Arhanghel? Este programat peste o oră. Într-o oră intră încă la operație. Mă, Zine, a fost palpitant, ți-a scăpat săpunul, i-a scăpat colegului săpunul. Păi, bă, frate, ești prost. Hai, frate, știu, dar nu-mi place aici în spital, că mă îmbolnăvesc. Vreau să dețin atmosfera așa. Vreau să știu unde este Sara Anastase. Sunt mama ei și vreau să știu unde este. Bună ziua! Sara e aici? Păi tu mă întrebi pe mine, tu ar trebui să știi, nu? Voi de ce sunteți aici? De ce se operează? Pentru ea ați venit, nu? Se operează, se operează. Dar mie nu mi-a spus nimeni nimic de nicio operație. Păi cum nu știți? Și de ce sunteți aici atunci? Suntem pentru Arhanghel și ea se operează. Cine e Arhanghel? Mă rog. Ai găsit-o? Nu este internat aici. Adică ce, mă faci pe mine mincinoasă? Eu am primit un telefon de la prietena mea care este doctoriță în spitalul ăsta și mi-a spus că este aici. Te rog frumos să o găsești. Calmați-vă, nu este Nu spune dumneata mie să mă calmezi, ai înțeles? Dumneata spune-mi unde este și de ce se operează. Este aici. Sara! Directore! E pace. Ne-am gândit să facem videoclip împreună. Mă bucur. Era și cazul. Și mă bucur că în sfârșit ți-ai dat seama că muzica asta înseamnă ceva. Nu la asta mă referem. Situația cere o șampanie. N-am. Măcar un spumant. N-am. Nu lucrezi la producție? Ba da. Hai, te duci să iei? Dar ia șampanie, că spumantul îmi face aciditate. Okay. Vezi că el bea și tu plătești. Băi, te-a bătut? Te-am mușcat? Nu te-am mușcat. Uite-te, mă, ce se distrează acolo. Du-te și pune-i, Gică, ia-mă de soție. Ce se poate întâmpla? În cel mai rău caz poate să le zică la aia, să câte ceva de jale. Bă, dacă nu mă cere, îmi găsești tu mie altul? Trebuie ți-l dau până la Florian. De când e acolo, nu mai cochi pe tine. Cântă și la grătar. Nu o să câte la țambal. Băi, ia atenție la mine, băi. Fiți atent la ce m-am gândit, am stat eu, am ascultat așa și m-a inspirat nițel. Bă, într-un fel, gând la gând cu bucurie. Este foarte bine că ați organizat acest cadru festiv, pentru că ce aș vrea să vă spun nu se poate spune decât într-un asemenea cadru. Măi, tățico, eu de mult am vrut să spun ce o să spun acum, dar din vâltoarea vieții nu s-a ivit ocazia. Copiii, uite, au crescut, o să ducă la rosturile lor, noi rămânem la rosturile noastre. Ia să vezi câte cerel. Zici? Da. Ei, uite care e treaba. Ce mai turavură. Eu zic că să profităm de ocazie, că acum avem bani, ne permitem și părerea mea este că a venit momentul și cred că o să fii de acord cu mine să schimbăm și noi tabla de pe casă. Păi și nunta? Să schimbăm și noi tabla de pe casă. Ce nuntă, mă? Nu ți-a zis la ureche, am vrut să zic că vrea să te cere de soț și nu știe cum să zică. Păi cine a înțeles, bă, ce mi-ai zis tu la ureche acolo, că dacă ești bâlbâit, n-am înțeles nimic. Așa, mă? Vrei să fii nevasta mea? Nu, mă, nu. Cum vrei? Zi, mă, că vrei, mă, vrea, mă. Bă, dar e cam penibil așa, mă. Vrei, mă, să fii nevasta mea? Da, mă, vreau. Începând din acest moment? Ia dă-te, mă, mai încolo. Dar ce s-a întâmplat? Bă, am vrut și eu să văd cum e să te bat coate. N-am nicio satisfacție. Haide, mă, să rămânem ca înainte, mă. Vrei să fii soția mea? Bine, într-o
Ești frumoasă ca o mare, ești frumoasă ca o boare, dar ești dracu afară din curtea mea că visezi unul la altul. Haide, mă, încuiați poarta, bă, ieși, bă, de aici! Hai, mai ieși odată, poanta, dragice! Ia, ce că mă... Mă iei, mă? Hai, bă! Hai, bă, la gămnă! Domn doctor, mă simt amețită. Da, e normal. S-a făcut o preanestezie. Duceți-o în sala de operație, vin imediat. Poți? Sara, ce se întâmplă? Pentru ce o pregătiți? Cine sunteți dumneavoastră? Eu sunt mama ei. Vreau să știu pentru ce o pregătiți. Doamna, vă rog să vă calmați. Da, sunt foarte calmă. Ce operație trebuie să facă? Doamna, fata dumneavoastră mi-a dus o hârtie cu semnătura dumneavoastră în care se specifică foarte clar că sunteți de acord cu acest transplant. Transplant? Dar eu niciodată nu mi-am dat acordul pentru așa ceva. Fata mea mi-a spus că este vorba despre operație de piramidă nazală, înțelegeți? Doamnă, deci, vă rog frumos te rog să lași în pace? Da. Te rog! Am înțeles. Deci a spus că este vorba despre operație de piramidă nazală. Doamnă, fata dumneavoastră e majoră. A venit la mine și mi-a spus că a avut o soră, datorită ei vrea să facă o faptă bună. Pare rău de confuzie. Acum nu știu, mergem mai departe cu operația? Nici nu poate fi vorba. Fata mea este majoră, dar nu are niciun drept la semnătură. Copilul meu este schizofrenic, înțelegeți? Schizofrenic în acte.